Imprimanta 3D pe care o vedeți în spatele meu este un echipament care creează obiecte tridimensionale. Creează obiectele pe baza unei tehnologii de ultimă generație și anume fiecare obiect este împărțit în straturi de câte 28 de microni, iar materia pe care printerul o depune este sub forma unor polimeri și această materie este depusă strat cu strat, astfel încât obiectul se creează pe direcția Z și în final se obține obiectul tridimensional. Tehnologia Reverse Engineering este o tehnologie utilizată pentru recrearea pe calculator a geometriei unor obiecte, folosind un echipament care se cheamă scanner 3D, care funcționează pe principiul unui scanner normal, cu diferența că, în loc să scaneze în 2 dimensiuni, scanează în 3 dimensiuni. Și obținem pe calculator, în final, geometria obiectului scalat. Rezultatele proiectului au constituit un mijloc de a îmbunătăți comunicarea între partenerii români, societatea academică din universitate, împreună cu colegii din Serbia. Centrul pentru Simulare Numerică și Prototipare este un proiect transfrontalier derulat de Universitatea Eftimie Murgurești în calitate de partener lider, în colaborare cu Colegiul de Științe Tehnice din Zrenjanin, Serbia.